Gata? Ești pregătit, Pos? Ești pregătit? Da, sunt pregătit. Bun. Salut și bine v-am găsit la un nou episod, la un nou joculeț pe acest canal. Hai să vedem ce reușim să facem în episodul de astăzi. Aici cu prietenul meu, Gianni. Are și el un canal de YouTube. Gianni, Ungureanu Gianni. Se numește, nu știu dacă o să vi las în descriere. Nu. Da, să intrați mai pe canalul meu, Ungureanu Ba Gianni. da, o să-i las în descriere pentru că nu gay. Bun. El este un rang mai mare decât mine, este Master Sergeant 1, iar eu sunt Staff Sergeant 3 Eu am AK-47 și mai am puțin ștreg la Deagle. și am 16. Și am și M16. Bun. Și mai are un pic și trece la Deagle. Deci voi crea eu o mapă, desigur de ce nu. Se va numi XD. Cu litere mare. Normal. Mai des. Ba, hai să schimbăm în loc de X. Cred. XD. Terminat. O să fiu Tero, că îmi place de el. Bun, atunci eu sunt fiul ăsta. Bun, ha. Start. Dă-ți respawn fără armă, fără armă, fără armă. De ce? Fără armă. De ce? Citează decât pistolul. Pentru că așa e în CS:GO la început. Da, e frate. Nu mai am bani. Nu mai știi să luptăm cu pistolele. Dă să mă înconce. Vii? 70. Unde trofei? Hai mă, că stai la caut. Nu. Mergeam cu acaut din greșeală. Hai, tu s-ar fi. Edu. Leacă-l stai cu acaut acum. Bine. Mi-l scot din garaj. Scoate carani. Tu ai făcut kill pe mine, e rândul meu. E rândul meu să mă distrez. Aba, nu. Poți să mergi să încerci cu mine. Puțin mai târziu. Ok, mă, hai, că eu nu știu pistolul de Dacă și cu ăla te ia, că tu ți ia cadă pe noi, bă. Ok, mă. Nu știu cum spun, doar nu pot. Mea cu pistolul. Păi tu joci mai mult timp decât mine, normal. Să vii. Bă, opresc filmarea, mă. Nu gata, ho. Ia aștept că trebuia să mă omor ca să zic că Trag așa. atâta hai. Uite cum trăgeam. Uite cum trăgeam. Acum hai să mai
sniperul. Bă, să-i ziceți. Ce faci, mă, cu treci după mine? De tucea. Că nu te văd. Stau în col și să plâng. Bă, stau în col și să plâng. Vezi? Mai văzut? Nu. Dar e ascuns. E un boschet. Ce boschete. Păi tu ești boschet, că tu stai în boschet. Boschetule. Da! Ce mă? Ăla e la fel de bun. Da! Am șansă ca AVP-ul dor mai. AVP-ul dor mai pot. Tamigiană. AVP. AVP. Mâncați-ai! Să-l duci. Ei, când o să Ei, când o să iau și o acolo, făcut iar mă vede. Da, râncat. Ce faci acolo, bă, șarlatane? Oh my god, stăpâna. Ia uite câte ai 21 și eu am 17. Cum e? Stați un pic, oameni buni, să-l sugrum pe ăsta, că mă enervează. Au! Ancați pe copil, neții, E rândul tu. Da, uite-te, uite ai tu. Ce cuțit, bă? Ce cuțit, bă? Bă, când iau cutii.
Bă, gata, eu cred că închei video aici. Păi cât 11 minute. Nu mai filmez. Poate fac rank în episodul ăsta. Nu fac. Hai pe... Eu am ieșit. Am făcut și eu rank în episodul ăsta, sunt fericit. 3 ieri de sergeant. Dacă fac rank trebuie să mai fac. Dacă fac acum, stai așa. Ce rank trebuie să fac ca să ajung la AK? Rancul meu. Master Sergeant 1 și ajung la AK. Nu. Unul ST sergent. Acolo am primit eu AK-ul. Cred că la Master Sergent 2 o să primesc și Deagle-ul. Ba nu la Master Sergeant 2. Nu. La Major Sergeant 1. Da, atunci primesc Deagle-ul. Stai că mă uit acum. La Deagle o să-l primești, da, la Major Sergeant 1. Da, deci... Și după... Ce urmează Și după aia urmează tăticul meu AVP-ul. Ba nu, după trebuie să mai faci câteva rancuri. Da, Și și dau de AVP. 2 ne dă legionat 1 Și după aia dau de AVP pe acolo pe undeva. Da, pe la 2 ne dă legionant. Și după aia o să fiu tare cu AVP-ul meu, că îți dau una moacă de ți rup. O să fie mereu AVP-ul. Nu, o să ne iau mereu arma aia de la Tero. Automatul de la Tero. Ăsta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Mario, el a fost Gianni. Și la revedere, ne vedem data viitoare. Pa! Pa! Da.